Preamărit să fie numele Domnului. Amin. A Domnului Dumnezeu, care ne-a creat, care ne-a dat duh de viață, care ne-a dat mișcarea și ființa, și care a făcut din noi fii de Dumnezeu, mărească este numele în veci. Rugați-vă Domnului să-mi spună ce să vorbesc astăzi. M-am gândit în timp ce frații au spus că să mă pregătesc. Doamne, uite-te la gloata asta care e adunată aici și la cei care au venit în excursie și încă sunt la porturi. Uite-te că toți oamenii ăștia nu rup ca Sibleșul Sadar până aici. Spunea fratele Mircea că s-ar putea cei care stau coloniți în corturi să fie degeaba veniți pe Sibleș. Eu spun, nu vii degeaba, ori o vii pentru mântuire, ori pentru o sândă. De aici nu mai plecăm acasă cum am venit. 100% nu mai plecăm acasă cum am venit. De aici Dumnezeu care e prezent. Frate de Sibleș, e prezent aici? Dacă nu o spunem noi, o spun brade ăștia verzi. O spun corbii care cântă aici în pădurile astea. O spun căprioare și urșii. Că Dumnezeul nostru trăiește. Că Dumnezeul nostru e viu. Și că ne vrea pentru El cu gelozie. Cânta fratele ăsta, te rog, cântat ultimul o prorocie aici. Voi credeți cântarea asta? Credeți că vine Iisus? Frați care ați urcat pe Sibleș, credeți că vine Iisus? Eu n-am atâta vechime pe Sibleș. Am fost plecat din țară. Din 2009 am venit prima dată pe Sibleș. Și mi-aduc aminte că și în vremea când am urcat prima dată pe Sibleș, frații strigau aici la... Nu știu, era microfon atunci sau nu era, nu mi-aduc bine aminte, dar strigau aici, sub acoperișul ăsta, că Dumnezeu are nevoie de noi în bisericile, în familiile și în localitățile în care trăim. Și spuneau frații vremea aceea că Dumnezeu i-a chemat aici pe Sibleș să ne pregătească pentru lupta care trebuie dusă în mare. Și am auzit și aseară, și am auzit și astăzi, și am fratele Dan aseară, mergem în adunări, atunci când vorbești adevărul Scripturii așa cum e scris, pe care ai vorbit diplomatic. Adică, diavolul n-are pe unde să te prindă. Pentru că atunci când vorbim cuvântul lui Dumnezeu, spunea fratele Nicolae aseară, să avem grijă ce vorbim aici. Lecția e dată clar. O să Duhul Sfânt în Apostolul Petru, Petru, capitolul 4, versetul 10, cine vorbește, să vorbească cuvintele lui Dumnezeu. Frați iubiți care doriți să vedeți și nu spuneți că nu doriți. Pentru că oarecum am simțit așa mișcat când vorbea Nicolae aseară că plecăm prin străinătate. E o realitate ce a spus-o el. Eu am dovezi pipăibile, am fost prezent în biserici când s-au făcut colectele pentru cei care mai puțin sau mai mult și-au permis să vorbească adevărul, dar vreau să vă spun că avem peste tot. Iar asta am petrecut 2 luni jumate în Australia și într-o singură localitate unde sunt biserici, dar este o biserică de români n-am fost, în restul am fost peste tot. Și vreau să vă spun că peste tot Dumnezeu are oameni. Peste tot Dumnezeu are oameni care plâng. Peste tot are Dumnezeu oameni care face Pașca video și spune ce-i de făcut. Fratele Pașca e prea clar să vă spună. Dumnezeu prin Evanghelie ne spune clar. Dar Dumnezeu ne spune că are nevoie de oameni care se pună pielea la bătaie. Pentru ca lucrarea lui Dumnezeu să aibă progres. M-am gândit aici pe bancă dacă din zilele acestea după Sibleș 12 bărbați din toată mulțimea asta pleacă deciși. Așa cum a zis Iisus Hristos, cine își dă viața pentru mine, ce va face cu ea?
o va câștiga. Ei, de asta trebuie crezut. Cu cei 12 cu care Domnul Iisus Hristos a început lucrarea, i-a dovedit că astăzi, uitați că zice, numai aici, peste tot în lume și pe planeta asta Dumnezeu și-a făcut lucrarea fiind slava veci. Vrei să fii bărbatul sau tânărul care își prezintă aici să pleci cu decizia asta, începând de astăzi să începe pocăința personală? Dacă e posibil să intrăm în casă la tata ca Gedeon și să scuturăm de acolo toată stricăciunea și toată idolatria și să începem legătura cu Dumnezeu de aici. Să spunem, Dumnezeule, mă duc cu mâinile goale, cu Biblia doar. Și vreau ca biruința să fie în numele lui Iisus. Aleluia! Dumnezeu va face. Dumnezeu va face. Cum vom sfârși în pușcărie, cum vom sfârși în lanțuri, în butuci, asta n-are importanță. Când vrem să lucrăm împreună cu Dumnezeu, trebuie să renunțăm la noi înșine. Trebuie să facem ce a spus Iisus. Dacă cineva vrea să mă urmeze, asta e decizia noastră fiecăruia. Dumnezeu nu obligă pe nimeni. Dar în momentul când am hotărât că vrem, nu mai facem ce ne place. Dacă cineva vrea să mă urmeze, în primul rând să se lapege de sine. N-am rezolvat-o asta, nu merge mai departe. Asta e clasa 1. Fără clasa 1 n-avem succes mai departe, iubiții mei. Vrea să mă urmeze, să se lapege de sine, apoi să știe ceva. Că pe curmele Domnului Iisus Hristos nu se poate merge fără cruce. Nu există, dragii mei. Asta e lege sfântă peste care nu se trece. Că vie papa, că vie președintele cultului, că vie cine vreți, peste asta nu se trece. Când nu se predică astăzi la ora actuală, dacă nu o predic, înseamnă că nu-mi place să o trăiesc. Nu-mi place să intru pe unde Biblia vrea să mă ducă, dar cei care vor să lucreze împreună cu Hristos vor accepta sfatul Evangheliei, pentru că oamenii lui Dumnezeu s-au simțit responsabili atunci când stă înaintea lui Dumnezeu pentru Evanghelia asta binecuvântată cu care Dumnezeu mi-a cinstit și m-am gândit. M-am gândit și ieri și astăzi când e survolau pe aici avioanele pe sus, Doamne, cât timp mai avem Biblia în mână? Cât timp eu mai lași? Dragii mei, Biblia nu o vom avea veșnic în mână. Dacă am adunat-o aici și aici, reușita e sigură, biruința e câștigată cu Iisus. Dacă n-am băgat-o în cap și în inimă, problema noastră e, pentru că vorbea aseară un frate aici, să luăm toată armătura lui Dumnezeu din Efeseni 6. Vreau să vă spun că armătura lui Dumnezeu nu o luam după internet și din televizor, nici după alte canale. Chiar dacă cei care și-au înfipt rădăcinile, murdăria asta și stricăciunea lumii întregi, vor să motiveze, frate, eu am pe internet cântările, am Biblia, am tot ce am nevoie, nici și vine în adunare de altfel, cu laptopul sau cu telefonul, nu știu cu ce, și fac, nu mai tragă nici Biblie, nici care de cântările, are pe toate. Mai are și ceva acolo. Eu stau la țară, acolo lângă Oradea chiar, și am gospodărie mare și mare. O gospodărie, ca oricare om. Și dacă 2 luni de zile nu scot în 4, nu mă trezesc că-s plin de șobolani pe acolo. Ca să rezolv problema lor, mă duc să le fac un pic de porumb măcinați, greu, și le pun acolo, le dau mâncare. Numai că în mâncarea asta le mai pun ceva. Tot așa procedează diavolul, toate ni le pune la îndemână, ni le lasă, mi se pare că sunt niște realizări de care ar trebui să ne bucurăm și să beneficiem de ele, dar toată lucrarea asta pune o treabă. Și cei fără minte nu contează. O ia de la început și până la sfârșit. Ei, dar Dumnezeu, care e invitată tuturor, are în vedere să predicească momente de genul acesta, cum se chema astăzi aici înaintea Lui. Și vrea să stea de vorbă cu noi și să ne întrebe, băi, oameni buni, băi, oameni buni,
dacă ați părăsit lumea, păcatul, stricăciunea, alcoolul, curvia, crimele, știu eu, aventurile astea care eu nu sunt temă cu ele și mulțumesc Domnului că nu sunt temă, dar spun frații ăștia pe care Dumnezeu i-a spus de acolo. Dacă am ieșit de acolo, din stricăciunea lumii și a păcatului, care e scopul pentru care venim în jurul Evangheliei? Nu să fim cu Hristos în slavă când va veni? Amin. Păi, dragii mei, dacă am luat hotărârea asta, haideți să ne ținem de ea! Haideți să luăm o decizie sfântă și să spunem diavolului, nu mai ai nimic în mine. De acum Hristos trăiește în mine și eu cu Hristos să ascuns în Dumnezeu. De acum nu mai am nicio legătură, nu mai avem nicio afacere, nu mai avem nicio târguială, nicio legătură unul cu celălalt. Ei, dar asta nu putem să o realizăm în viața noastră decât acceptându-L pe Dumnezeu cu sfaturile Lui și rugându-L din toată inima. Vă rog, rețineți. Rețineți că nu știu pe unde vă poartă Duhul Sfânt. N-avem reușită în bisericile unde sunteți fiecare și unde suntem. Eu vorbesc în dreptul meu care în urmă cu 50 de ani m-am ridicat prima dată la învolul bisericii de unde m-am născut. La 14 ani, un prezbiter care erau securității a ridicat pe picioare jos, hai să vedem ce știe și pruncul ăsta. Când m-am ridicat în anvolul bisericii, așa am treburat Biblia în mână. Nu știam că ce se întâmplă, cu tremur de pământ sau ce s-a întâmplat cu viața mea. Pe lângă că nu aveam experiență, pentru că pe lângă că nu mă ridicasem niciodată la anvon, mi-a făcut așa o primire, nu ca un părinte, nu ca un om spiritual, ca un securist. Dar vreau să vă spun că în timpul ăsta de 50 de ani pe care am traversat printre frați cu Evanghelia în mână, am întâlnit multe gropi. Le spuneam fraților ieri că eu am predicat și ieri toată ziua, de la ora 9 până la 6 tot am predicat. Și le spuneam ieri, le-am spus fraților că un om căzut încă mai poate fi folosit. O să nu se poate. Ceva nu există, frate, asta e nebiblic. Bun, mergeți înainte cu ideea. Dar eu am dovedit lui fratele Lucian Macovei și Iosif, tu ai fost cu noi la Căluș, n-ai fost. Nu, da, alți frați au fost cu noi. Un bărbat care stă cu a patra nevastă. Toate trăiesc în viață. Căluș, nu știu. Nu știu. La drum la predică. Și când a început o predică de o oră jumate, a lăsat toată adunarea în lacrimi. Și el a predicat cu lacrimi. Eu am rămas împietrit ca un bolovan. Și am spus lui Lucian câte terminarea predicii, eu nu știam că era la patra nevastă, că ulterior am aflat asta. Omul ăsta stă cu a treia nevastă, toate trăiesc. Frate Lucian, nu există așa ceva. Nu se poate. Un om care să trăiască în asemenea mizerie, nu se poate să predice la nivelul ăsta. Frați iubiți, Domnul Iisus Hristos ne-a dat aparatul în mână. După roade, îi veți cunoaște. Și indiferent cum vreți să studiți Biblia, ăsta cuvânt al lui Hristos rămâne în picioare. Aleluia! Amin. Indiferent cât am vrea să studim, ăsta cuvânt rămâne în picioare. Și asta rămâne valabil și pentru adunările în care trăiți, poate la 10 seminarii, poate primi de la, știu eu, de la care facultate teologică, doctorate, dacă nu rămâne Hristos în noi, toată lucrarea e zero. Amin. De ce? Spuneam fratea seara aici, teorie facem toți. Problema e cu ce plecăm din urma teoriei. Dacă e Duhul Sfânt prezent în lucrare și Evanghelia însoțită de puterea Duhului Sfânt, intră în inimile noastre, te transformă, ne schimbă. Nu mai plecăm de păschidești, mai plecăm cu o altă decizie. Soție dragă, am venit în nebunie după Țibilești. Ce s-a întâmplat? Am înțeles că am pierdut o viață de 20, 30, 40 de ani lângă Evanghelie și încă nu cunosc și calea pocăinței. Eu de astăzi m-am decis să mă dăruiesc lui Dumnezeu. Dacă o vrei, mă urmezi. Copii dragi, dacă vreți, veniți pe urmele mele, vreți să trăim pentru Dumnezeu, dacă nu, alegeți-vă, pentru că mântuirea e individuală.
Dar pentru asta trebuie ca Dumnezeu să aibă la îndemână oameni care își pună pielea la bătaie, să vorbească adevărul, să trăiască adevărul. Și vorbeam de adevărul. Și eu vorbesc, dar ce e adevăr? Domnul Iisus Hristos stă față cu Pilat și întreabă, Pilat, ce e adevăr? În Evanghelia după Ioan, capitolul 14, versetul 6, citim, Domnul Iisus Hristos se ridică în fața mulțimii și spune, eu sunt calea, adevărul și viața. În 17, Domnul Iisus în rugăciunea din 17, Ioan spune, Tată, sfințește-i prin adevărul tău. Cuvântul tău este adevărul. În 1 capitolul 5, versetul 6, Duhul Sfânt este adevărul. Întreb, e suficient pentru Biserica Domnului Hristos, Evanghelia și Duhul Sfânt să formeze un popor care să locuiască cu Hristos în glorie? E suficient? Nu e suficient.